Îți dai seama că soacra ta este misogină când iubitul tău evită să-ți facă cunoștință cu ea. Și crezi că de fapt este vina lui, că lui i-o fi rușine cu tine sau că este un tip superficial și nu vrea de fapt să se încurce prea mult cu tine, când de fapt acest băiețaș, ca să-l numim așa, pentru că e sub fusta mamei de multe ori, încearcă să-și protejeze mama sau să evite acel conflict din prima. Ce ați putea să-i spuneți și mamei soacrei? Cam cum ar fi o alinare așa a sufletului un pic? Doamnă, știu că doriți binele fiului dumneavoastră, că îl iubiți mai mult decât lumina propriilor ochi. Ar trebui să vă gândiți dacă l-ați înțărcat până la ora asta. Și îți mai zic ceva. Nu uita că ce face el în pat cu tine nu o să facă niciodată cu mama lui. Deci ești deasupra. Unele mame ajung să facă rău copiilor lor ca aceștia să aibă nevoie de ele. Le întâlnești sindromul la soacrele, mamele de băieți, care îl sabotează pe fiul ca acesta să vină la ele și să mai aibă nevoie de ele. Sunt cazuri nenumărate. Unele dintre mame fac asta ca să-l aducă pe tatăl copiilor acasă, că s-au îmbolnăvit copiii. Dragilor, bine ați revenit sau bine ați venit la vorba lui Jorge. Domnul doctor Cristian Andrei are doar 59 de minute și 59 de secunde la dispoziție până la următorul invitat de la cabinetul dumnealui, așa că astăzi vorbim scurt și la obiect. Bine ați venit la vorba lui Jorge, domnul doctor. Bine v-am găsit. Povestiți-mă un pic cum vă simțiți, tot în regulă. A început toamna cum trebuie, proiecte multe, cartea lansată. Când intră un pacient în cabinet și mă întreabă ce mai fac, îi spun că eu sunt obligat să fac bine. Că Corect. Dacă nu fac bine, atunci nu o să reasă ceva de calitate cu el. Vreau să vă servesc o Figa Light, o băutură răcoritoare. Să vă primesc așa cum se cuvine la vorba lui Pahare Jorge. interesante. E cu gust de guarana. Și să-i dăm bătaie pentru că sunt sigur că oamenii abia așteaptă Să dă și noroc, nu? mă rog, să vă asculte. Bun, avem carte nouă lansată. O să vreau și o cutie din asta complet. Da, mă rog, frigiderul e plin, vă serviți câte doriți. Despre ce este cartea pentru cei care n-au apucat să o citească? Cartea asta recentă pe care am scris-o se numește Harta Femeii și este, la modul cel mai sincer, pentru bărbații misogini. Așa, acum deja se restrânge publicul. Există și altfel de bărbați? Sau? Dar putem să facem o adăugire, și anume că în fiecare bărbat se află o oarecare doză de misoginism, pentru că ea este legată de niște aspecte pozitive ale vieții bărbatului, cum ar fi, de exemplu, competiția în care poate să intre și dacă intră în competiție cu o femeie, atunci el apare ca fiind misogin, pentru că încearcă să o surclaseze pe acea persoană. Misoginismul poate să apară în aparente momente pozitive între el și mama lui, care îi spune: fii atent pe cine alegi, nu-mi place aia, nu-mi place cealaltă. Adică, ce să vezi? Și mamele de băieți sunt misogine de multe ori. Asta am parcurs și voiam să vă rog să detaliați un pic, pentru că treaba asta m-a surprins când am văzut, când am citit că mamele de băieți sunt misogine. Puteți să detaliați un pic cum vine treaba asta? Dacă evaluăm puțin atitudinea unei soacre a unei nurori, deja se știe că ea este exigentă, că este dificilă, că o critică pe biata fată îndrăgostită, că încearcă să-și protejeze fiul de nenorocirile pe care le aduce această persoană, că nu știe ce a făcut ea de i-a sucit mințile fiului ei și deodată vedem că ea are niște atitudini negative față de această fată, cum spune fata, fără să o cunoască măcar. Ori când tu afirmi despre cineva, o femeie, de exemplu, ceva negativ, fără să o fi cunoscut, cum se numește? Se încadrează în misoginism. Adică preconcepția ta este că femeile umblă cu șiretlicuri de le suceți mințile băieților și dacă vine din partea mamei, este misoginismul mamei. Societățile care sunt un pic mai arhaice așa, care au trăit în patriarhat mult timp, bărbații au făcut regulile, sunt societăți în care eminamente femeile se simt excluse, nu protestează și asta e îngrijorător. În schimb,
se poate vedea la toate nivelurile societății că se manifestă această formă de discriminare bazată pe gen. Bineînțeles că există și misandrie, din ce în ce mai mult, adică din ce în ce mai multe femei care disprețuiesc bărbatul, la modul general. Așa cum ai auzi pe unii bărbați afemeiați spunând despre femeie la modul general, ca și cum este un știulete de porumb sau un obiect. Da? Tot așa poți să auzi din ce în ce mai des astăzi femei vorbind despre bărbat sau toți bărbații. Și deja intrăm în misandrie. Andros în greacă însemnând bărbat. Dar de la ce pleacă misoginismul la femei? Care sunt cauzele? Ok, am înțeles. E particularitatea oricărei soacre. Mm-hmm. Bun, dar pentru nurorile care se uită la noi în podcastul ăsta, care ar fi cauzele și cum ar putea să, nu neapărat să combată, dar cum să lucreze mai bine, să le atragă în tabăra lor? Este o întreagă instrucție care e necesară aici. Îți dai seama că soacra ta este misogină când iubitul tău evită să-ți facă cunoștință cu ea. Și crezi că de fapt este vina lui, că lui i-o fi rușine cu tine sau că este un tip superficial și nu vrea de fapt să se încurce prea mult cu tine, când de fapt acest băiețaș, ca să-l numim așa, pentru că e sub fusta mamei de multe ori, încearcă să-și protejeze mama sau să evite acel conflict din prima în care mama nici nu o bagă în seamă pe ea sau spune că nu e acasă sau că se simte rău sau începe deja să o măsoare de sus până jos pe nou venita în viața fiului ei. Și atunci, de la comportamentul de evitare al iubitului tău, îți poți da seama de câte ceva în sensul ăsta. După care ai de-a face de multe ori ca și noră, să zicem, cu amabilitatea mamei lui, dincolo de care se pot întrezări tot felul de sabotaje pe care ți le face. Te bârfește, te controlează, te defăimează în fața lui. Da? Și îl vezi pe el schimbat, pentru că multe femei tinere observă că partenerul lor, când se întoarce de la mama, în vizita aceea de 2 ori pe zi, de 4 ori pe săptămână, la mama lui, se întoarce schimbat. Deci își dau seama că există o influență majoră a mamei asupra lui și că această influență majoră nu este în niciun caz în favoarea ei. Și de aici mai deduci încă un fragment de misoginism și până la urmă ai o discuție. Tendința ta ca și fată este să ai o discuție cu el, că el este iubitul și asupra lui poți să acționezi, el să-ți spună ce are mama lui cu tine, dar de fapt ai face bine să vorbești cu ea. Chiar unele și manipulează, Da? să nu se ducă atât de des la mama, ce-ți trebuie atâta, cel și atacă un pic la orgoliu, că ok. Și atunci intervine cel mai bine recomandarea să stea de vorbă direct cu doamna. Și doamna îți spune așa: eu le-am iubit pe toate, să știi că eu le-am iubit pe toate prietenele lui. Așa, sună Da? foarte... Clasic, nu? Dar au plecat cum au venit. Și atunci cazuistica respectivă îți dă de gândit. Cum? Da? De ce au plecat? În moment ce el este un tip minunat, ce defect are el? Păi defectul este mama lui, care are această preconcepție încă din vechime că dacă s-a născut o fată într-o familie, ăla e ghinion. Că fetele sunt făcute să fie limitate și dacă ridică vreun pic capul, nu e bine. Că și ea a răbdat toată viața ei și nici această fată nu trebuie să facă altfel. Și atunci, preconcepția, pentru că misoginismul este o preconcepție, are în el un pic de xenofobie, într-adevăr, adică un nou venit. Da? Cineva nou venit în familia noastră vine să ne strice nou echilibrul, ok. Dar când este legată de gen, este misoginism. Am înțeles. Da, sună xenofobie, nu? Așa... Exact. Da? Și atunci ce ai de făcut? Că asta e, că pe noi ne interesează practic. Exact. Așa, conceptele toată lumea le știe, le-am mai auzit, le-ați mai povestit, dar poate ne dați niște exemple. Care sunt cele mai bune practici pe care... În primul rând că sunt lucruri pe care trebuie să le faci cu privire la viața ta cu acest tânăr bărbat și alte lucruri pe care trebuie să le faci în relație cu mama lui. Cele mai importante sunt, bineînțeles, cele pe care le faci în relație cu el. Pentru că, la urma urmei, și dacă nu e de acord mama lui, până la urmă s-ar putea să fiți fericiți. Chiar dacă mama lui nu este de acord cu asta și să o câștigați în cele din urmă și pe ea de partea voastră. Ori asta înseamnă să-ți păzești teritoriul.
să fii conștientă ca femeie tânără că acest bărbat cu cerșaful de sub el și de sub tine sunt ale tale, nu ale mamei soacre, nu ale altora care dau sfaturi. Și să știi, cu zâmbetul pe buze, să tratezi acest mediu al tău cu sfințenie, ca să zic așa. Pentru că bărbatul are teritorii vaste, a ajuns și pe Marte, caută apă pe lună la ora actuală, în timp ce noi vorbim ăștia sapă pe acolo, nu? Bărbații, că nu o să vezi o femeie că vrea pe lună să sape după apă. În schimb, teritoriul ei, adică al tău ca și femeie tânără, este el, cu acest spațiu locativ, casa, în care stai cu el, eventual te-ai mutat cu el, și unele dintre faptele lui care ai vrea să-ți fie dedicate. În rest, nimeni altcineva. N-ai nevoie de altcineva ca și femeie. Okay? Și dacă știi să tratezi cu el această sfințenie a locului vostru, va fi minunat. Și îți mai zic ceva. Nu uita că ce face el în pat cu tine, nu o să facă niciodată cu mama lui. Deci ești deasupra. Interesant. În tabăra cealaltă mai este și doamna, mama băiatului, care poate că ar avea un pic de nevoie de ghidaj din partea dumneavoastră, dacă se poate. Că acum am vorbit cu tinerele doamne, fetele tinere care intră într-o relație, dar cum e privită din unghiul mamei soacre? Ce ați putea să-i spuneți și mamei soacre? Cam cum ar fi o alinare așa a sufletului un pic? Doamnă, știu că doriți binele fiului dumneavoastră, că îl iubiți mai mult decât lumina propriilor ochi. Ar trebui să vă gândiți dacă l-ați înțărcat până la ora asta. Înțărcarea înseamnă să-i dai voie copilului tău să trăiască pe picioarele lui, retrăgând cordonul umbilical, laptele matern, căldura și chiar și iubirea necondiționată, da? În unele situații, astfel încât el să poată să vadă lumea. Numai că, vorbeam chiar și aseară cu niște părinți, sunt mame care nu se pot înțărca ele de la fiul lor. Ok. Deci aici nu se pune problema să înțarci doar copilul de la tine, să nu mai aibă nevoie de tine. Tu trebuie să te întrebi ca femeie, ce te face să ai nevoie în continuare pentru persoana ta de el lângă tine? Sunt sute de mii de mame în România care își țin aproape băiatul de 32 de ani, 35, 45. Ca să aibă grijă de ele la bătrânețe. Ce să vezi, că au și un soț care la biserică s-a jurat că o să facă asta, nu? Dar ea are nevoie de acest bărbat ideal, pentru că ea l-a crescut pe acest băiat și consideră că el este bărbatul ideal, că l-a crescut ea. Și practic face un fel de surogat de soț, de partener de viață. El mă ascultă, el ascultă de mine, el face ce-i zic, el mă respectă, el îmi dă mărțișor de o mare taică să uită, dar el nu, pentru că l-am instruit corect. Ce se inversează rolurile. Și atunci există acest complex Oedip al fiului față de mamă, care începe să funcționeze ani de zile. Care e la nivel subconștient? Sau? Care se desfășoară la nivel subconștient, că dacă ar trebui să descrii în cuvinte, te apucă și groaza ca bărbat. Cum? Am o relație cu mama și cu mulți dintre pacienții aflați în situația asta vorbesc deschis. Aveți o relație cu mama. Da? Și atunci se face o grimasă din aceea de repulsie, cum să am o relație cu mama? Ok. Bineînțeles că suntem nevoiți să discutăm și despre cum face mama dragoste cu tata. Mai face? Cum o fi făcut? Nu poate să se gândească la asta. Da? Are o rezistență teribilă. Parcă e o împietate, dar în același timp parcă se enervează. Și când îl vezi că se enervează, îți dai seama că în inconștient există acest cuplu între mamă și fiu. Și avem mame care ajung foarte departe. Pentru că fiul are serviciu, are o iubită, are niște prieteni, vrea să plece în lume, își dă seama că trebuie să scoată arma atomică, mama, ca să-l aducă înapoi. Iar această armă atomică este spondiloza cervicală. Are niște probleme după menopauză cu vertebrele, un pic de circulație cerebrală, mai țiuie urechile puțin, îi se face rău. Mamei îi se face rău. Și atunci fiul este obligat să se ducă la ea. Cum? Îți lași mama să moară? Niciodată. Și îi se face mamei rău la câteva minute după ce el pleacă de la ea. Și el se întoarce. Și bineînțeles că nora turbează. Cum
veneai spre mine, de ce te-ai întors? Păi e rău. Păi n-ai fost la ea, nu era bine. Ba da, a zis că trebuie să schimbe ambulanța și că mai bine o duc eu la spital și mă duc că știu că îi fac bine, dacă mă întorc eu o să fie bine. Iar acest lucru, noi credem că maternalitatea, adică sentimentele materne ale unei femei sunt ideale, sunt foarte frumoase. Nu sunt frumoase de la un cap la altul. Adică la mine la terapie, la Institutul de Relații Umane, vin femei care în sfârșit admit că ivirea pe lumea copilului lor le-a stricat viața sau că ivirea pe lumea fiului lor le-a făcut viața. Ok. Hai să vorbim despre treaba asta, pentru că ați atins un punct care mi se pare că e din ce în ce mai prezent în societatea de astăzi, a cuplurilor care cred că un copil le strică planurile. Ce mesaj aveți pentru ei? Când mă duc prin Câmpul Liceu și mă întreabă băieții și fetele, și noi când avem voie să începem viața sexuală? Și diriginta se bagă și ea în vorbă, da, domnul doctor, când? La ce vârstă? Că trebuie să le spunem. Bineînțeles că răspunsul specialistului este depinde. Da? Răspunsul ăsta sună cam așa. Când tu ca băiat sau ca fată, ca bărbat sau ca femeie, știi că poți să suporți consecințele vieții sexuale. Asta însemnând să o ții pe fata aceea lângă tine suficient de mult încât să fie fericită sau să știi ce înseamnă conviețuirea cu acel băiat zi de zi. Să poți să crești copilul care să revii din sexul ăla. Și ce nume o să-i dai? Și din toată că cam pierde cheful de a face sex când te gândești ce nume trebuie să-i dai copilului. Și îți dai seama că poate mai târziu, poate încă nu ești copt pentru asta, fiindcă din punct de vedere anatomic oamenii sunt copți. Da? Cea mai tânără sarcină a fost la o fetiță de 9 ani. Dar în același timp, noi suntem cu întârzieri serioase în dezvoltarea socială, în dezvoltarea emoțională. Societatea ne permite acum să mai creștem până pe la 24 de ani când terminăm facultatea, de exemplu, sau da? Până când suntem noi de însurat sau de măritat, însă noi vrem viață sexuală de îndată ce o vedem pe internet sau de îndată ce a avut-o cineva din anturajul nostru. Și bineînțeles că trebuie să ne gândim la consecințe și dacă le putem administra. Și atunci avem răspunsul. Vedeți, vorbim aici despre fructul care s-a copt în noi. Și este ok să-i dea drumul. De exemplu, există familiile de romi în România care își mărită fetițele încă de la 5 ani, 6 ani, 9 ani, 10 ani. Da? Și lumea e scandalizată. Dar eu vin cu următorul lucru. Pentru că în fiecare an mă duc vara cu rulota și stau în câte un sat de romi să le dau consultații, că nimeni nu se duce la ei. Și am învățat că oamenii ăștia, când iau pe fata respectivă ca mireasă de la mama ei și se căsătorește la 9 ani, merge în casa soacrei, nu merge să facă sex cu viitorul ei soț. Merge în casa soacrei și învață de la soacra ei cine este soțul ei. Soacra ei o adoptă practic pe această fetiță și o crește în bucătăria ei, în gospodăria ei, o face compatibilă cu familia ei. Și nu vezi, foarte rar vezi conflicte cu soacrele în aceste comunități. Și o învață să suporte consecințele relației cu el, cu acest băiat. Cum este el, mai grăsuț, mai bâlbâit, mai agresiv, cum este el, se adaptează și este în acest mediu familial al casei lui. Foarte interesant. Chiar vorbeam într-un podcast anterior despre faptul că e responsabilitatea mamelor un pic să învețe, că doar sunt femei, să învețe băieții cam cum ar trebui să se comporte cu o femeie. Da. Și multe au zis, cum? Păi, dar e treaba voastră asta să știți. Nu, dar cred că tatăl ar trebui să învețe. Unii spuneau în comentarii că poate mamele ar trebui să învețe. Mamele trebuie să vorbească despre ele ca și femei în fața fiului lor. Trebuie să le exprime fiilor lor mândria lor că sunt femei. Și fiicelor lor trebuie să le inspire această mândrie, această onoare, această fericire că ești femeie. Dacă o trăiești, mai ales. Însă avem enorm de multe mame care sunt nefericite că sunt femei. De unde vine treaba asta? Păi vine tot din misoginism. Al soacrelor lor, din tinerețea lor. Al bărbaților între care au deschis ochii.
acest handicap cu care te naști când afli că tu ești fetiță, Freud zicea că ai invidia penisului. Adică, în calitate de fetiță, observi că băieții au ceva în plus și tu n-ai. Te uiți acolo, băi, lipsește ceva. Și te duci la mama ta și o întrebi, eu de ce n-am? Pentru că ești fetiță. Vai de capul tău. Și atunci începe acest complex de inferioritate al fetelor și pe acest criteriu și pe criteriul drepturilor mai restrânse pentru fete, al dublului standard, de exemplu, ce să vezi, băieții au nevoie să înșele și au dreptul să înșele, unei fete nu-i stă bine să înșele. N-are voie. Este dublul standard. Și atunci trăiește cu acest handicap. M-am născut fată, vai de capul meu. Când, de fapt, mama ei poate să o învețe cât de ca lumea e să fii fată. Și spune-mi, Jorge, ai pus vreodată pe tine o pereche de ștrampi, de matase? Nu numai, odată de multe ori la Te cunosc de undeva, Da, chiar de foarte multe ori. Descriem cum a fost. Prima oară a fost ciudat, dar apoi era un act artistic. Dar dacă stau să-mi aduc aminte din copilărie, că sora mea e cu 2 ani mai mare decât mine, mai făceam tot felul de spectacole din astea, între ghilimele, când eram noi mai mici. Și într-o tabără mi-aduc aminte că noi băieții ne-am îmbrăcat ca fete și fetele ca băieții. Nu era era o joacă, era o distracție, dar adică nu era ceva... Dar mai nu știu, mi se părea normal. Să faci mâna așa, ca să bagi mâna prin ciorap. Ok. Și să nu-l rupi. E o delicatețe, da. În momentul în care tu, ca băiat, descoperi această delicatețe, începi să înțelegi pe acea persoană care este de gen feminin, iubita ta, și înțelegi că o femeie se mai și îmbracă, nu doar se dezbracă. Înțelegi ce simte ea când trebuie să aibă această răbdare și finețe. Și cine este ea de fapt. De-aia am scris această carte și acolo descriu lucrurile astea. Da? Și atunci tu, ca bărbat care faci o bună parte din lucrurile pe care le face o femeie sau le observi cu răbdare și începi să le respecti, vei fi bărbatul ideal pentru acea femeie. O să spună mulți bărbați mai misogini, probabil, că n-am nevoie să fiu bărbatul ideal pentru ea, pentru că vreau să scap de ea. Adică eu trebuie să mă port relativ urât cu ea, de exemplu, să-i spun din prima seară, uite care treabă, eu nu mă însor cu tine. Ok? Noi încercăm acum vreo câteva zile să fim împreună, dar take it or leave it. Adică dacă vrei, încercăm, dacă nu, la revedere. Și ea zice, nu, bine. Și deci îi pune din prima condiție că nu o să țină relația, că ea e inferioară și că e pentru o vreme. Okay? Alți bărbați sunt în extrema cealaltă. Vând iubitei veșnicia, luna de pe cer, te iau de nevastă, facem copii, știind că își dorește ea să audă așa ceva, dar nici gând să facă asta. Și acum, depinde care preferi să fii dintre ăștia doi. Ar fi unul pe la mijloc care învață să o respecte pe acea femeie și în faptul că este atras de ea intră și faptul că ar putea să rămână cu ea. Chiar dacă sună închisoare pe viață. Dar de ce consideră lumea că e închisoare pe viață, căsnicia sau... De unde a venit conceptul ăsta? Vine din faptul că pe vremuri familia era un sanctuar. Sanctuarul, ca și categorie psihologică, înseamnă un loc sfânt unde te retragi, ești protejat, ești important, acolo îți lingi rănile, acolo planifici viața ta, acolo te simți bine, în siguranță. Astăzi nu mai este familia sanctuar. Avem avatarul de pe internet, avem serviciul unde ne refugiem și diverse localuri, cluburi, da? Unde ne refugiem cu orele. Și casa și familia au început să fie niște catastrofe pentru bărbați, pentru că le restrâng libertățile, de exemplu. Adică bărbatul nu mai are nevoie de familie și de copii, pentru că el nu-și mai pune problema supraviețuirii. Are asigurare de moarte, că nu e asigurare de viață, e asigurare de moarte. Aia, nu? Moare omul, primește familia bani. Are mașină, are servicii medicale, societatea îi dă servicii care înlocuiesc familia. Inclusiv servicii sexuale. Okay? Și atunci ce să facă el cu familia? Îl încurcă. Și cu copiii îl falimentează.
preferă să se ocupe de el, să se distreze, să simtă că a trăit distrându-se. Pe vremuri un bărbat simțea că trăiește când își vedea nou-născutul, când își vedea copiii mulți în jur. Simțea că trăiește și peste moartea lui, pentru că oamenii ăștia îi duceau mai departe genele și obiceiurile. Astăzi, vreo câțiva bărbați au început să-și pună problema să lase avatarul de pe internet, de pe Facebook, să funcționeze și după ce mor ei și cam asta e. Mai e criogenia, mă rog. Dar va să zic că familia începe să fie desuetă și să te împiedice să trăiești. Și astfel avem oameni care trăiesc 3 vieți astăzi. Dacă noi calculăm speranța de viață a unui european astăzi, ea este de 3 ori mai mare decât pe vremea lui Ludovic al XIV-lea, la aceeași categorie socială. Okay? Un pasnic de la o fabrică de bere, conform unui studiu de calitate a vieții din Suedia, trăiește mult mai bine decât Ludovic al XIV-lea. De exemplu, nu are păduchi cum avea el. Nu face gută cum făcea el. Nu are dinții stricați cum avea el. O duce mult mai bine. Speranța lui de viață e mult mai mare. De 3 ori mai mare. Okay? Și atunci, ce să faci cu familia? La ce îți mai servește? Te împiedică să trăiești cele 3 vieți. Okay? Și când o femeie îți propune asta sau spune că are nevoie de asta, parcă te înjură. Da, foarte, foarte interesant. Sunt doamne care ne urmăresc și am văzut că au reacționat foarte mult la ideea de relație la vârsta 50 plus, 40 deja e nou 30, 50 plus, care aș vrea să le trimitem câteva mesaje pentru relația lor, cum din oamenii care vin la dumneavoastră la cabinet aveți cupluri care vin pentru consiliere? Ce să vezi, ironia faptului este că aceste doamne care au viață erotică la 50 plus, deci după menopauză, pentru că au hormon de substituție prescris de medic sau au un stil de viață care se pretează la așa ceva, se îngrijesc, aceste femei nu sunt nici castratoare cu bărbații și nici nu sunt misogine cu femeile mai tinere. Ele sunt niște soacre foarte bune pentru că încă mai știu ce este iubirea. O simt și o vor. Și deci nu se cantonează în maternalitate cu orice preț. Okay? Adică cel mai bine îl înțelege pe un om îndrăgostit un alt om care e îndrăgostit. Nu cei care au treabă, muncesc sau vor să se apere de ceva, ci cei care la rândul lor sunt îndrăgostiți. De exemplu, dacă ai un copil, să zicem că are 10 ani copilul și tu divorțezi și îți găsești o amantă sau o nouă prietenă tânără și o lași pe mama lui, el ar putea să te urască pentru asta, dar de fapt ar putea să înceapă să înțeleagă ce-i cu tine în momentul în care își face o prietenă. Și ăsta e un bun moment în care tu, ca bărbat sau și ca femeie, să explici copilului tău ce înseamnă noul cuplu pe care l-ai găsit. Dacă s-a întâmplat asta. Până în vârsta aceasta, copilul are în cap cuplul părinților ca un întreg protector și se simte groaznic dacă îl pierde. Și de aceea, dacă e vorba de divorț, ori trebuie să fie într-o perioadă de până în 3 ani ai copilului, ori într-o perioadă de după 12 ani ai copilului. Ca el fie să nu perceapă drama, fie să o înțeleagă. Da, rămânând la ideea cuplurilor de 50 plus, că poate le delimităm așa un pic, vorbim, ne întoarcem după aia la 30-40, poate vorbim și de 20-30, dar rămânem acum în zona asta de 50 plus. Înainte te gândeai la 50 plus, ziceai, wow, s-a terminat viața, oamenii la 50 deja acum cu această rată de viață crescută sunt mult mai activi, mult mai chiar și din punct de vedere sexual și social și văd și bunici la 50 de ani. Vreau să ne spuneți cam care sunt cele mai mari avantaje ale acestei vârste și care sunt cele mai mari provocări. La 50 plus începe sănătatea să pună unele probleme, dar dacă știi să fii preventiv și să faci screening-uri, analize din timp, atunci totul se rezolvă. În ziua de astăzi medicina poate să facă asta. Dacă pe lângă acest lucru, că te îngrijești de sănătatea ta ca să nu te sperie
problema de sănătate, te îngrijești și de atractivitatea ta, de stilul tău de viață, de exemplu, de dispoziția ta de a călători, este minunat. Deja începi să fii o persoană care, prin aspectul ei, prin apariția ei, este atrăgătoare. Dar mai este ceva. Are un avantaj această vârstă, și anume avantajul că știi ce vrei. Cu cât o persoană este mai tânără, cu atât nu prea știe ce vrea. De obicei, o femeie clasică, după 30 de ani, începe să știe ce vrea de la un bărbat. Până atunci este dominată de el are această colecție de metode de a o zăpăci de cap pe ea, de a o domina și până la urmă are pretenția să o învețe el pe ea. După vreo 30 de ani, 30 și, ea începe să ceară. Începe să influențeze pe bărbat în mod clar și acesta să facă ceea ce ea își dorește. Știe ce își dorește, își cunoaște corpul, își cunoaște reacțiile și nu mai funcționează doar cu anxietate. Începe să fie realmente puternică asupra unui bărbat. Și bineînțeles că poate să ajungă la 50-60 de ani și să simtă plăcerea vieții. Din păcate însă, multe dintre aceste femei aruncă ochii asupra unor bărbați mult mai tineri. Și zic din păcate, pentru că de fapt nu ar fi un lucru neapărat contraindicat, dar o fac dintr-un motiv anume. În psihologie se numește ecmnezie, adică este tendința unei persoane de a trăi la vârste anterioare. Domnișoara de franceză, căruntă, dar cu breton, care se îmbracă cu fundițe, e nemăritată și ea crede că e încă în clasa a 10-a, dar de fapt are aproape 60 de ani. Acestea sunt femeile cu ecmnezie. Există și bărbați cu ecmnezie, de exemplu, rockerul, chel, dar cu codiță la spate, cu pantaloni strânși pe fund și cu atitudinea aceea de aventurier, când de fapt el ar trebui să fie bunic. Okay? Această ecmnezie le face pe multe dintre aceste femei mai în vârstă să se uite la băieții fresh. Cel mai răspândit personaj este maseurul astăzi. Poate să fie cel de la fitness, un băiat care realmente apreciază. Îți băga mortul în casă acum. Și el o atinge, ea simte emoția, el simte că ea simte emoția, se joacă cu asta, are niște beneficii materiale el din asta. Sunt unii băieți care chiar se îndrăgostesc de femeile mai mature, bineînțeles, după ideea clasică, mom issue, adică au nevoie de o femeie care să le spună ce să facă în viață. Okay? Și se alcătuiește un cuplu. Problema este că tu, ca femeie de 50 plus, când faci un cuplu cu un bărbat, cu un băiat de 20 plus, este foarte important să fii împăcată cu ideea că într-o zi el va întoarce spatele. Dintr-un motiv sau altul de sănătatea ta, de dispariția ta de pe planeta asta, sau pentru că el evoluează. Și ce să vezi? Tu îl ajuți să evolueze, că îl vrei bărbat în toată firea. Să știi să aleagă hainele, să-și facă un CV, să facă un business și îl prinde cheag și se dezvoltă și în momentul acela, dacă se dezvoltă, nu mai are nevoie de tine. Și trebuie să fii atentă ca femeie de 50 plus că va veni acest moment dacă tu îl ajuți pe el să se dezvolte. Alternativa care ar fi? Să-i dai în cap în fiecare zi, să-i spui că e mototol, că nu e în stare de nimic, pe ce viață e? Ar putea face și conștient treaba asta, dar sperăm că nu se întâmplă treaba asta. Uneori se întâmplă. Se întâmplă? Da. Ok. Despre perioada asta, 50-60, ce ne mai puteți spune? Dă-mi voie să spun ceva, mi-am venit în cap acum. Apropo de a-l descuraja pe bărbatul cu care ești, pe băiețașul cu care ești, există în maternalitate, în instinctul matern, o aberație care este trecută și în manualele de psihiatrie. Se numește foarte interesant sindromul Münchhausen by proxy. E un nume îmbărligat. Münchhausen este baronul acela mincinos din povestele germane. By proxy este prin reprezentant, prin ceva, printr-un rol atribuit. Ce vreau să spun cu asta este că unele mame ajung să facă rău copiilor lor ca aceștia să aibă nevoie de ele. Le întâlnești sindromul la soacrele, mamele de băieți, care îl sabotează pe fiu ca acesta să vină la ele și să mai aibă nevoie de ele.
Sunt cazuri nenumărate. Unele dintre mame fac asta ca să-l aducă pe tatăl copiilor acasă, că s-au îmbolnăvit copiii. Inconștient, nu intenționat, nu sunt niște criminale, dar sunt mame care realmente administrează medicamente în supradoză, dau alimente stricate copiilor, îi lasă să riște căzături și după aceea fac poze cu leziunile, cu stările copiilor și le trimit bărbatului care, alarmat, vine acasă. Asta este sindromul Medea. Și aceste două sindrome se leagă și ne arată că maternalitatea nu este neapărat de înger. Okay? Și de ce spun acest lucru? Poate se uită și niște bărbați tineri la podcastul tău. Și vor da seama că, băi, acum m-am prins. Au trecut 10 de ani de când mama mea face chestii din astea și niciodată nu a fost cu adevărat bolnavă și niciodată, nu știu, e ca o coincidență, m-am trezit că ea a uneltit chestia aia împotriva mea și nu mi-a venit să cred, acum înțeleg că există așa ceva. Pentru că nu-ți vine să crezi ca bărbat că există asta. Într-adevăr, o femeie este în stare de extrem de interesante lucruri de uneltire. Fie din instinct, fie bine planificat. Și trebuie să fii conștient de asta. Pentru că nu-ți vine să crezi că femeia care te iubește poate să-ți facă și un astfel de rău, uneori. Și o spun pentru că de multe ori trec 10 de ani și tu ție nu-ți vine să crezi. Și suferă niște copii sau suferă iubita ta pe care o abandonezi pentru că mama ta ți-a spus că a prins-o nu știu cum. Ok? Și de-aia este bine să fim conștienți că în interiorul instinctului matern există și astfel de fenomene. Da, chiar văzusem într-un film treaba asta, că era o mămică și tot așa îi dădea nu știu ce pastile ca să îmbolnăvească copilul, da, oribil. Vreau să ne ducem către zona românească, în care părinții pe care îi mai aud și prin parc aruncă niște afirmații asupra copiilor inconștiente, poate că așa sunt obișnuiți sau că așa au crescut, de mototorule, prostănacule, au tot felul de genul ăsta. Hai să vorbim un pic despre treaba asta, că au avut tot felul de părinți care, din iubire, din, nu știu, din obișnuință, nu-mi dau seama de ce încă și în 2023 jignesc copiii. Ei cred că îl motivează pe copil. Multe dintre aceste descurajări vin de la tați care cred ei, adică dacă îi întrebi, au această doctrină pedagogică, spune, dacă vreau ca fiul meu să învețe să noate, îl arunc în apă, dacă iese bine, dacă nu, văd eu ce fac. Sau îi spun că e cel mai prost din clasă, să-l ambiționez. Da? Îi zic, băi, dacă e bătaie la școală, te mai bat și eu. Du-te și dă-și tu ăla. Există aceste presiuni enorme asupra copiilor să se descurce, de fapt rănindu-i pe viață. Și atunci, bineînțeles că acel copil intră într-o oarecare bulă negativă. Adică începe să-și facă părerea despre sine, că este incapabil, dacă aceste invective, aceste calificative apar în momentele de crize de identitate. Pe la 4 ani, pe la 8 ani, pe la 12 ani, pe la 24, există o sumedenie de oameni tineri care sunt prinși atunci. Li se spune, ești asta. Asta înseamnă că trebuie să fim foarte atenți la rostirea verbului a fi. Ce ești? Pentru că o mamă funcționează așa, pe baza verbului a fi, și este cea mai puternică persoană din viața acelui om. Dacă ea folosește verbul a fi greșit, distruge. De exemplu, poate să și construiască foarte mult. De exemplu, îmi place această povestire, să o dau ca exemplu, mama lui Alexandru Macedon, un băiat firav, bine, s-a dovedit a fi și gay, care era complet descurajat și ea i-a spus într-o zi, tu nu te-ai născut din taică tu, Filip, care era un băiat de treabă. Tu te-ai născut din zei. Tu vei cuceri lumea. Tu ești zeu. Și când mama i-a spus lui Alexandru Macedon că este zeu, el a știut ce o să facă toată viața lui. Și a făcut. La polul opus este mama care spune așa,
știi că tu mi-ai încurcat viața. Tu ești nenorocirea mea în viață. Că eu trebuia să mă duc la facultate și am rămas însărcinată cu tine. Vreau să te chiuretez și nu m-a lăsat taică-tu. Du-te la el. Sau mătușa, sau bunică tu. Și tu trăiești ca băiețel cu această idee că ai încurcat prin venirea ta pe lume. Că tu ești un ghinion. Tu ești o greșeală. Suficient de bun, da. Da? Și din păcate, psihologia existențială spune că pe fundamentul acesta al verbului a fi, noi construim restul vieții noastre. Dacă este un fundament crăpat, strâmb, îngust, viața noastră nu are cum să arate măreț. Și este de la un cuvânt al mamei. Sau al tatălui. Dar frecvent este al mamei pentru că mama creează atașament față de copil și copilul crede în ce îi spune ea. Mama, în calitate de femeie, este și o vrăjitoare. Îi ghicește viitorul lui. Îi ghicește sentimentele. Îl vede pe fiul ei venind de la școală, se uită la el o secundă și îi spune: mă, tu n-ai fost la școală azi. Păi de unde știi? De unde știe mama că n-a fost la școală? Okay? E o vrăjitoare. Este clar. De-aia, pentru că este o femeie cu multitasking, așa funcționează creierul ei, vede cum sunt pantofii, cum se uită el, cât de obosit pare la picioare, la mâini, cum trântește ghiozdanul, cum evită să se întâlnească cu ea, pune asta cap la cap și îi zice: tu n-ai fost la școală azi. Și băiatul ăsta își caută o nevastă de care? Una care, tot vrăjitoare. Să fie loial. O vrăjitoare. Adică să o continue pe mama lui. Îi se pare că asta e femeia femeilor. Una care îi zice: mă, tu nu te-ai întâlnit cu prietenii tăi azi. Cum? Am fost la sală. Nu ai fost cu prietenii tăi. Bă, de unde știe? Te uiți în telefonul meu. Nu mă uit în telefon, mă uit la tine. O secundă. Și atunci se naște această mitologie a capacității femeii de a-l domina pe bărbat. Și el se știe foarte clar, dacă vorbești despre erecția unui bărbat, 20 de secunde, i-ai terminat-o. Acum, depinde cum vorbești despre ea. Dar dacă o defăimezi, acel bărbat are nevoie de terapeut. Mulți ani de zile. Serios, da, atât de mare impactul? Foarte mare impact. Sunt persoane care vin castrate, între ghilimele, de vorbele soției? Da. Funcționează ca un fel de blestem. Și atunci avem această combinație între femeia castratoare și bărbatul pasiv-agresiv. Femeia castratoare este cea care are un bărbat pe care îl consideră incapabil și face în locul lui și îi spune ce trebuie să facă și el tot nu face ca lumea. Băi, dar ți-am dat listă. Unde e lista? Am pierdut-o. Ai pierdut și lista. Cu ce are de cumpărat. Nu ești în stare de nimic. Și prin asta ea îl castrează pe el, dar în același timp eu o înțeleg. Din moment ce el nu e în stare să cumpere, ea trebuie să aibă cumpărăturile, îi dă listă, nu? Iar el ce face? Cumpără 2 cutii de bere, în plus de la supermarket, le bea în mașină și când vine acasă, vine agresiv. Când vine de la serviciu după aceea, vine băut. Nu pentru că e un alcoolic, ci pentru că are un pic de depresie și alcoolul face să scape din depresie, să aibă un pic de euforie, de inițiativă, își bagă picioarele în ea de căsnicie și îi zice ei tot ce trebuia să-i zică. Și o mai și pocnește, dacă răspunde. Mototolul ăla? Da? Asta înseamnă pasiv-agresiv. Unul care, în general, este incapabil, dar găsește o modalitate prin care să devină capabil. Și atunci compensează fiind agresiv. Da, înțeleg multe. Din întâmplările celor din jur. Da, foarte, foarte interesant. Sunt părinți care trec prin chin atunci când adolescenților, vorbesc și eu un pic în cunoștință de cauză, dar ca tată de adolescent vă dați seama că am 100.000 de întrebări și n-am cum să nu pun câteva. Care este cel mai bun sfat pe care ne-l puteți da atunci când copilul vine de la școală, că i s-au întâmplat tot felul de porcării, profesorul nu știu ce a zis, ăla i-a dat nu știu cum, au stropit-o colegii, au nu știu cum, sau alții au făcut mișto de el și care sunt
primii pași pe care trebuie să-i facem noi ca părinți? Că instinctiv poți să zici, ce faci, mă, nu ești în stare să te descurci. Aici vorbim despre bullying, care este un fenomen extrem de răspândit. Și din păcate a luat amploare în rândul fetelor. Adică vezi astăzi fete care ori se taie pe mână sau la coapsă, ori fig mâna în părul altei fete și o târăsc și o bat cu picioarele până o desfințează. Și te gândești, ce-o fi cu fetele astea? Pe care, dacă le iei separat, o să spună că nu înțeleg ce s-a întâmplat cu ele, o să plângă. Da? Dar este efectul de grup. Okay? Și acest fenomen de bullying este de fapt o criză a grupului. Pentru că nu prea vei vedea bullying fără martori. Vei vedea un bullying cu satisfacția spectacolului, a faptului că te afirmi în fața celorlalți. Să fii mai șmecher decât ceilalți, umilindu-l pe celălalt. Da. De altfel, aici există o tendință naturală a oricărui grup, și anume tendința asta centrifugă. Este tendința de mobbing, așa se numește, adică tu ești pe aici, dar ești veriga cea mai slabă, că nu ești adaptat. Ca atare, noi nu avem nevoie de tine. Se vede, de exemplu, și în comunitățile de lupi. Lupul omega, ultimul lup, de obicei lăsat în urmă și mănâncă din ce în ce mai puțin până renunță. Lupul alfa este cel care îl mușcă cel mai tare pe ultimul lup, cel mai slab. Și deci este o tendință instinctuală. Bun, nu vreau să spun că noi trebuie să trăim după instinctele lupilor, dar vreau să explic fenomenul și de aceea fac apel la asta. Și atunci va fi întotdeauna o nevoie irezistibilă a unui grup de copii bine crescuți, care se întrunesc și care vor avea acest reflex de a le elimina pe fraier. Pe cel slab. Da. Și bineînțeles că întotdeauna va exista un slab în orice grup și se tot rotesc. Okay? Pentru că este o nevoie a grupului de a se curăța permanent, de a se primeni permanent de verigile slabe. Și atunci soluția este ca acest grup să devină conștient de sine și de tendințele pe care le are. Nu doar cel care abuzează și nici doar cel care suportă bullying-ul, ci întreg grupul. Pentru că dacă devine o problemă de grup, se poate rezolva. De exemplu, una dintre greșelile cele mai serioase astăzi în școlile românești este că tocmai copilul care este maltratat și marginalizat este mutat din școală. Ca să-l protejeze echipurile, te mut, nu te mai las aici. Și vezi cum îi pică fața acelui copil, acelui adolescent, pentru că el are și niște prieteni, are și speranța să se integreze până la urmă. Și după aia este dus între niște străini care le iau în primire și, bineînțeles, în virtutea ritualului de inițiere, îl umilesc și ea, ca să poată fi primit. Că și asta este una dintre explicațiile exceselor adolescenților în grupuri. Ce tâmpenii fac când sunt în grup. Se urcă pe trenuri, se aruncă de la balcoane, bagă în ei tot felul de lucruri. Pentru că pentru a face parte dintr-un grup, tu, ca individ, trebuie să parcurgi ritualul de inițiere. Și anume, grupul te umilește, te pune să aștepți. Cam cum ai pățit când ți-a luat carnetul auto pe traseu. Da? Ăla a fost un ritual de inițiere. A venit un milițian, un polițist, care nu era mai deștept ca tine, dar avea șapca pe cap și pixul în mână. Și el îți spunea pe unde să te duci, dacă îl contrazicea, erai picat. Trebuia să înghiți. Trebuia să zâmbești frumos, să faci ce se spune, te lua peste picior, asta e, dacă răbdai, primeai carnetul. De a doua zi te numeai șofer, deși cu o zi în urmă erai un nimeni, din punctul ăsta de vedere. Și adolescenții plătesc acest preț în fiecare zi, îți dai seama, se duc la școală și ca să fie primiți, unor sunt umiliți, unor sunt puși la încercări, li se dau task-uri, du-te și pune piedică la bătrânica aia când traversează. Du-te la prof și zi cu tare chestie. Era un video la mea pe televizoare cu un băiețel care își umilea diriginta sau profesoara te gândeai ce cu femeia aia. Și băiatul ăla era, dacă te uitai, era cel mai slab din clasă. Ăla era lupul omega pe care lupul alfa l-a pus să facă o comandă ca să poată fi primit în grup. Și îl făcea cu speranța că va fi printre colegii lui. Acceptarea. Deci, și ce să vezi, tocmai pe ăsta probabil că l-au exmatriculat. L-au mai și exmatriculat. Înțelegi? Da. Există situații când am auzit și de coaliții între adolescenți, îl scoate din școală pe X, pe Y și... Iarăși este instinctul ăsta de a elimina.
okay, al grupului care vrea să fie omogen și care se întâmplă când copiii sunt în grup. După cum spuneam, dacă el iei individual, nu mai sunt așa. Și de aceea trebuie să fie o problemă a clasei, faptul că există bullying în clasă, adică copilul trebuie să spune, este problema noastră a tuturor, nu a lui și nu a lui. Și în niciun caz nu trebuie mutat cel care este maltratat. Ok, ar trebui ținut un speech în fiecare clasă, în omogenizarea grupului. Mâine seară mă duc să fac așa ceva. Da, serios? La ce școală? La liceu Mihai Viteazu. La Mihai Viteazu. Ok. În fața părinților, ceea ce e destul de rar. Asta e chiar Nu o prea să se adună domnii și doamne. lovitură sub centură. Foarte interesant. Chiar aș vrea să particip la o asemenea întâlnire. Ar fi Mâine seară la 6 te aștept. foarte frumos. Mâine seară filmăm podcast. Da, e ok. Poate cu altă ocazie Normal. vedem cum stăm. E foarte interesantă discuția asta. În ultima vreme sunt un om al exemplelor și al practicilor. Vă spun sincer că sunt sătul de teorie și de-aia și cred că și oamenii apreciază atunci când li se dau câteva soluții și e și normal ca un specialist să aibă tendința să își cheme oamenii la cabinet, dar apreciez foarte mult specialiștii care mai dau și sfaturi pe internet gratuit, așa cum sunteți dumneavoastră, și e minunat că faceți lucrul ăsta. Și mulțumesc. Asta e o paranteză. Revenim la perioada 30-40, că am făcut sau 40-50 mai bine, că am avut 50 plus, hai să venim la 40 plus. Care sunt cele mai dese probleme și cam ce sfaturi aveți pentru femeile și bărbații în vârstele astea? Femeile la 40 plus sunt la ora actuală în această dilemă sub mare presiune dacă mai pot să aibă copii în cazul în care nu au avut până atunci. Medicina le spune că da, ele însă sunt descurajate. Dacă mai pot să țină un bărbat lângă ele, multe nu mai vor să facă asta. Mi se pare că e contraproductiv și încearcă să-și facă o cale autonomă în viață. Bărbații de 40 plus încă se simt verzi dacă nu s-au cuplat, încă se simt miri, gata de căsătorie dacă încep să se teme de moarte. Și vreau să spun că, deși pare ciudat, ăsta a devenit principalul motiv de a se însura bărbații din ziua de azi. Frica de moarte? Există, de fapt, două etape, ca să fiu sincer. O etapă timpurie în care se căsătoresc cu fata respectivă încă din studenție sau de vreme, pentru că le groază să nu o piardă în brațele altor tipi. 20 plus. Da? Și sunt cei de 40 plus care încep să simtă moartea. Că au stat în spital puțin, că au văzut pe cineva în spital și fac atacuri de panică, vin la terapie, că și-au dat seama că pot să piardă tot, că însuși atacul de panică le arată că e o fisură în perfecțiunea lor și încep să se gândească serios că intră pe panta descendentă a vieții. Adică își zic, 40, e clar. De aici încolo, doar în jos. Și în momentul acela, frica aceasta teribilă îi determină să caute un fel de mamă. Pe femeia care se poartă frumos cu ei, care le iartă orice, care îi oblojește când lor li se umflă măseaua și când ei se simt bine și pleacă după alte tipe, că asta e criza de 40, îi primesc înapoi. Ca pe niște băieți care au făcut o prostioară și nu nimic, că sunt iubiți necondiționat. Și caută o astfel de femeie și se însoară cu ea. Ca să fie acolo. Femeia legitimă, care suportă orice. Și după cum spuneam, simt că dacă le e bine, trebuie să caute în jur. Și ăsta este un instinct. Se numește novelty seeking. Este prezent la toate mamiferele. Ți-e bine? Extinde-te. Caută variante. Ți-e bine cu soția? E momentul să mai cauți una. Okay? Îți face problema soția? Încerci să rezolvi. Scuze. Ok. Am zis că astăzi e un podcast diferit. Am o alarmă aici, ca să vedeți cât de mult o iubesc pe soția mea. Am o alarmă pentru soția mea, care în fiecare joi seara trebuie să trimită raportul. Și eu mi-am pus alarmă în jobul ei, în business-ul ei, și atunci eu, ca să nu... Tu ești alarma ei dulce. Uneori, da, țin eu așa să-i mai aduc aminte. Vezi că e joi seara, ai trimis mail-ul, da, mulțumesc.
Da. Foarte frumos. Da. Este o alarmă care ne amintește ce soț minunat este Jorge. Nu, e așa, o paranteză. Bun. Deci ziceam că, da, există la bărbații de 40 plus această criză a vârstei de 40 pe care societatea o înfierează ca fiind o imoralitate a bărbatului, dar de fapt este o anxietate a lui. Cum că el, ok, a evoluat, a devenit director, da? Are o secretară, are niște bani, are niște subalterne, ca atare teritoriul lui este plin de atracții și dacă e al lui, probabil că și ele sunt tot ale lui și atunci se simte îndreptățit să le acceseze. Acasă este soția care le înțelege, după cum spuneam, dar care dacă descoperă, începe să-și scoată la iveală femeia. Okay? Și de aici lucrurile sunt în funcție de personalitatea fiecăruia. Dar ce vreau să spun este că, într-adevăr, profilul relațional al bărbatului de 40 se poate schimba dramatic. Și am cazuri care continuă să mă uimească. De bărbați care, la 40 și chiar 50, au deja un copil cu o altă persoană în altă parte și nu știe nimeni. Pleacă pur și simplu, dispar de acasă și nu dau un semn. Deși au copii, au afaceri, au o casă frumoasă unde le place să stea. Și soția aceea care a făcut acei bani împreună cu el și care i-a născut acei copii minunați, crescuți frumos, nu înțelege ce l-a apucat. Și este foarte greu când îi explic, Doamnă, este moartea. Fuge de ea. Dumneavoastră, cea care sunteți de o generație cu el, îi amintiți de asta. Dumneavoastră îi amintiți și de cea care, și de faza de viață din trecut de care el vrea să scape. Că nu mai este băiețașul acela sincer și chinuit, este acest domn cu salariu mare și cu secretar. Okay? Și dumneavoastră îi amintiți de cel din trecut, el vrea să fie altcineva acum. Și asta e motivul pentru care bărbații merg în stânga și în dreapta? Este unul dintre motive. Mai au de demonstrat și altor bărbați din anturaj. De exemplu, acest domn care e director, are, exemplu, un director adjunct, un director financiar care are deja 2 amante și el ce face? Păi stai un pic, eu sunt director, eu trebuie să am 3. Adică, cum să trăiesc așa? Prietenii mei la bere povestesc cu aia, cu aia cu cealaltă și eu să fiu fidel, râd de mine, că eu n-am ce să povestesc. E ca la concursul ăla de bancuri și tu nu știi niciun banc? Și atunci asta este ceva care îl corodează și trebuie să facă ceva cu asta. La început încercă să mintă care și el pe cineva, după care observă că o domnișoară se intimidează în fața lui. Există bărbatul acesta tânăr, exemplu clasic să zicem ar fi profesorul de matematică dintr-un liceu, care este tânăr, căsătorit, este un bărbat foarte fain, tată ideal, are și 2 bebeluși acasă și când vorbește în sală de clasă, se uită la o elevă anume. Doar se uită la ea, nu zice nimic altceva, nu zice despre ea nimic. Și când explică matematică, pe măsură ce explică matematică, fata aceea se roșește tot mai tare. Se pierde. Și atunci el simte puterea. Este ca un prădător din acela care a fixat deja prada. O vede că se fâstăcește. Și atunci doar se duce la ea și îi spune ceva. Și când bărbatul de 40 plus simte puterea aceasta, nu se mai oprește. O vrea, pentru că e adictivă. Puterea este adictivă. Bine, totuși să trăim cu speranța că se poate rezolva. Dacă, de exemplu, fata aceea, pentru că eu mă duc în liceu și le vorbesc despre asta fetelor, te duci la meditație, la proful de matematică acasă și el îți spune ce bluză frumoasă aveți, domnișoară, tu trebuie să-i spui, sunteți cel mai bun profesor de matematică. Bluza asta mi-a cumpărat-o tatăl meu care este acolo în mașină pe stradă, uitați-l, vedeți? Și atunci spune o inhibiție. Dar dumneavoastră sunteți cel mai bun profesor de matematică pe care mi-l imaginez și mă aștept să rămâneți asta. Atunci, da, există soluția asta, dar cine să le spună fetelor să facă asta? Mai ales secretarilor care sunt încuiate acolo cu șeful? Nici o șansă, nu? Și atunci totul se desfășoară așa. Și e doar vina bărbaților, nu e și vina femeilor? Nu este vina bărbaților, este vina morții. Ok. Dacă, de exemplu, îl tratezi pe bărbatul respectiv de frica morții, s-a rezolvat. Începe să-și asume maturitatea, începe să devină mentor pentru alți băieți, începe să simtă gustul plăcut al vârstei pe care o are. Nu se mai teme de moarte.
E fascinant. Atunci să încurajăm doamnele care se uită la noi să îi ajute pe bărbaților de orice vârstă să Primească moartea în față. să primească cu brațele deschise conceptul ăsta de frica de moarte și să-l tratăm cu toții, dacă se poate, cât mai mulți. Și domnul doctor, pentru mine a fost foarte rapid această oră. Mi s-a părut că a fost ca o pauză între clase, dacă tot am vorbit de liceu. O pauză de light din asta. Da. Mai am o întrebare de la sponsor și încheiem podcastul. Care este noul sortiment lansat de către Figa? Figa cu gust de piersici, cu fructe de pădure, light sau cu suc din fruct de cactus? Copiez. Figa light. Figa light, nu? Doamne ajută! Figa conține 12% suc de fructe, iar ingredientul principal este guarana. Are efect tonic și revigorant, ajută la prevenirea oboselii și menține un nivel ridicat de concentrare fizică și psihică. Nu conține coloranți și nici conservanți. Doctor, vă mai aștept la vorba lui Jorge. Mi-ar plăcea data viitoare să stăm un pic mai mult de vorbă. Știu că la și un sfert aveți întâlnire la cabinet, așa că mulțumesc. Vă mulțumesc că ați fost aici prezent. Dragilor, știți ce aveți de făcut, să dați comentarii, like, share dacă v-a plăcut sau vreți ca prietenii voștri să afle informațiile din acest podcast. Vă îmbrățișez cu drag, capul sus, nasul jos.